Să ajunge în stațiunile din sudul litoralului este o provocare pentru toți șoferii care trebuie să aibă nervi de oțel, traficul e infernal și pentru dus și pentru întors. Mașinile circulă bară la bară, ca să ajungi la Costinești faci mai bine 2 ore de la ieșirea de pe autostradă, iar stațiunea Tineretului geme de petrecăreți. Nu doar weekendurile sunt aglomerate pe litoral și în timpul săptămânii e la fel, șezlong lângă șezlong și om lângă om, fiecare turist vrea să prindă razele soarelui în ultimele zile de vacanță. Stațiunea e mai aglomerată ca niciodată. Mult, mult peste capacitate. E pătura lângă pătura aici. Ieri de-abia am găsit, astăzi e puțin mai ok, dar ieri a fost foarte aglomerat. Frumos, e al patrulea an în care venim. Lasă de dorit anul ăsta. Aglomerația, mizeria, prețurile. În momentul de față sunt cam 1000 de persoane pe toată plaja, până la barca respectivă. După sunt și mai mulți, o să vină o zonă și de plajă nesupravegheată, unde la fel sunt destul de multe persoane. Costinești a fost stațiunea recordurilor absolute în vara aceasta. Cei mai mulți tineri au preferat-o cel mai probabil din cauza tarifelor și a distracțiilor de orice fel, așa că plajele sunt tixite de turiști. Așa se face că distanțarea socială și normele de protecție împotriva COVID-19 sunt greu de ținut. Cred că ar trebui, da, cu adevărat să ținem normele, deși este cam imposibil. După cum vezi, este super, super aglomerat, foarte aglomerat. Peste tot de aglomerat unde mergi. Ori în gară, ori la mall, la piscină, ori în Costinești, tot aglomerat. Așa că oriunde poți să-l iei. Poți să-l iei și între 5 oameni. Vremea le-a făcut cel mai frumos cadou turiștilor. 28 de grade Celsius la orele amiezei cu un soare strălucitor. Vestea bună este că de la 1 septembrie prețurile vor scădea mult, așa că o vacanță de vară prelungită este binevenită.